Sălăjenii aflați în căutarea unui loc de muncă au la dispoziție în această perioadă un număr de 134 de posturi vacante. Ca de obicei, cele mai multe posturi libere sunt oferite de angajatorii din industria confecțiilor. Aici sunt puse la bătaie 72 de posturi pentru confecționeri ansamblator articole din textile, muncitori necalificați și confecționeri ansamblator articole din tricotaje. Posturile sunt disponibile în Zalău și Cehul Silvaniei. Tot în această perioadă, angajatorii din construcții oferă 16 locuri de muncă pentru zidar pietrar, zidar rosar tencuitor, dulgher, fierar betonist și tehnician economist și muncitori necalificați. În industria alimentară sunt oferite 7 locuri de muncă pentru bucătar, femeie de serviciu, barman, ospătar și ajutor de bucătar. Șanse de angajare au și sălăjenii care doresc să muncească în servicii. Aici sunt oferite 39 de locuri de muncă pentru agent de asigurări, muncitor necalificat, stivuitorist, sudor, lăcătuș mecanic, electrician de întreținere și reparații și mecanic utilaj. Persoanele interesate de locurile de muncă vacante pot obține informații suplimentare de la numărul de telefon 0260612463 sau de la sediul agenției situat în Zalău pe strada Tudor Vladimirescu, bloc P40.